Și bine v-am găsit la un nou video. Aici suntem în căsuța din copac. Mâncăm bere. Aici am vrut să fac eu webcam improvizat. Avem aici băsuță, avem scaun, cum am eu, cum poate are nu ne Andrei. Ba, ne aud că e Dar eu am pat. Are pat. Aici avem masă care am vrut să pun webcam-ul, dar... aud, bă, cuvântul S-aud, uite, chestia aia avem. Ce-a fi aia. Este o zi foarte frumoasă astăzi pe afară și... Văd eu. Mai știi? Da. Avem din astea și ne înțepăm. Rani. Au. Bă! Uitați, avem aici. Avem aici sus un cuțit, dar nu-l mai avem. Loli ciordit. Avem pere multe. Aici, bă. Bă, Gata. Și aici e frumos. Să de o cocioabă. Dar și noi ți-ai pun pe aia. scrieți în comentarii hashtag cocioabă. Asta cocioabă. Uitați pe aia am vrut să-l pun, dar... Stai să... N-am crezut că nu se... Uite. Că aia stă numai când vrei. Punem aici. Gata. Am făcut triped. Numărul 1. Eu fac. Ce faci? Cică. Avem aici de toate. Bă! Ieri puteam 5 oameni. Avem voie. Avem... Ce faci, bă? Aici suntem sus în pom. Am să opri filmarea. Uitați acolo jos. Am vrut să filmez. Foarte mare distanță. Am vrut să filmez, Este dar 100 de milimetri. acolo mai avem lemne. Am vrut să filmez, dar m-a apăsat pe buton și să opri. Mai pot să filmez 5-8 de minute, bă. Mai pot să filmez 5-8 de minute. Live. Așa. Bă, e o distanță de 100 de milimetri. Da. Păi, dar pune perele. Așa erau și ieri. Așa un pic tare, dar bune. Aici sus nu ne plouă. Ce șmecher e aici, pe frumos. Dacă nu făcut-o. Da. Dacă mereu la el. Da? Jucăm Minecraft. Minecraft. Bă, dar ce șmecher se vede. S-a măsurat pe Huawei Y7 2019. Și cum e ăla? Foarte fain. Dacă puteam să filmez 4K. Bă, dar eu mă tem să-l las așa că pică, că cream că face hâț. E vânture! E vânture. Eu pot să filmez Full HD. Nu vezi ce clar se vede. Wow! Wow. Wow. Ce frumos. E portă! Ma. Bă, ce bun. Bine că e microfonul pe partea asta altă, că dacă îl pun invers, stai că pun invers. Rip. Rip. Stai să-l pun invers. Bă, iar am oprit. E șmecher, așa că sună chiar pe bun. Da, bă, dar ne duce. Te-ai și trebuie pe loc. Bă, e ca un fain. Știu. Bă, de-aia că am chemat pe afară. Smeu. Las, că pe vântul ăsta știi că mă enervezi și dispar. What the fuck? Wow! Au. Ce ai făcut? Nici odată o borză de mână. Au. O borză. Da, deci e rău pișcă. Au. O văd de acolo, din ei lovit. Aici. Au. Măi să fie. Asta e rezistentă, nu pică telefonul. Bă, uite măr, ce fain e. Stai. Încealcă. Punem asta. Nu spuneți că furăm. De ce? Stai, fă aici, că după aia nu te mai mănânc. Da. Filmează-mă. Așa, ni?
Bă, dar vezi că e camera din față. Uite, noi furăm. Scuzați. Vai cum le lasă cheanga, bă. Uite-l. Poate pe și naibii de acolo și trebuie să sunăm la spitalizare. Gata, uite încă unul să ziua. Ia-l. Ia-l, că mănâncă pui. Încă unul s-a luat. Hai că încă unul nu... Va 4. Nu. Uitați aici, mere frumoasă. Mere, mega frumos. Unul ție mai micuț. Da. Stai, fă că n-am unde să-l țin. Așa. Dă mine. Stați că imediat ne uităm. Unul ție mai micuț și unul ție mai mare. E mai bun? Da, bă, foarte bun. Da? Da, scuzați că vedeți în sus. Bă, ce bun e. Bun ore? Hai să vedem. Uite, vezi, se dau. Hop! Vai, eu da! Uitați, vedeți încolo. E suflă vântul, doamne, pe... Înseamnă, mă. Stai mă că facem video de 20 Băi, mamă! Și dacă se mai uită cineva până acum, ești șmecher. Doamne, îl duce. Nu, mâncă-l. Gustă. Ascultă-mă, gustă. Care se mai uită, se scrie hashtag măr delicios. Delicios. Ăsta e acru. Ca și ăla meu e. Care se mai Asta uită, sănătoasă. scrieți hashtag măr delicios. Doamne, veri s-a oprit. Ani. Hai să vedem că am filmat destul. Vă mai vedem altă zi. Aici e foarte frumos. Salut! Salut! Aici e mirobolant. Ia ce șmecher se vede așa, bă. Aaaa, ne duce vânt. Bă, dar e mult până jos. Ce Sunt 1 șmecher! milion de metri. Ce șmecher se vede dacă aș pune așa. 1 milion de metri până jos. Da. Ei, cum să nu. Pa!